Salut prieteni! După cum v-am promis, am revenit cu al doilea tutorial, da? În al doilea tutorial, cu ce oare vom continua noi? Am continuat când am ajuns la contact, da? La pagina cea goală de contact. Am făcut-o, am încă în bară, am pregătit totul dinainte, da? Este tot așa ca înainte, după cum vedeți. Acum, cum adăugăm pagina de contact? Mai întâi o salvăm. Am salvat-o, da? Și intrăm pe pagină, îi copiem URL-ul, o stingem. Ops, mergem aici, pe primul și la contact selectăm. Mergem la link și adăugăm un link, linkul care l-am avut. Facem click pe OK și gata. Aici veți putea modifica orice. Aveți mai multe pagini, da? Mai multe, pagina 1 din 2, servicii, contacte, aici unde puteți lăsa adrese, așa și mai departe. Galerii de imagini, puteți modifica orice de aici, da? Sper că v-au plăcut tutorialele, aceste două tutoriale. Vă mulțumesc pentru vizionare. La revedere!